A devenit deja o obișnuință ca înaintea alegerilor structurile care emit buletine să funcționeze cu program prelungit. Acest lucru se întâmplă și la ghișeele din Zalău. Este cazul și acum când s-a decis ca programul de lucru cu publicul al Serviciului Public de Evidență a Persoanelor din cadrul Primăriei Zalău să fie prelungit în perioada premergătoare și pe durata desfășurării alegerilor locale. Zălăuanii cu drept de vot care nu sunt în posesia unui act de identitate sau îl au expirat vor putea să se prezinte la ghișeele Serviciului Evidența Persoanelor din cadrul Primăriei Municipiului Zalău și în zilele de sâmbătă și duminică, programul de lucru cu publicul fiind extins. Toți cetățenii cu drept de vot care nu sunt posesia actului de identitate, ori au actul expirat și le pun actele până mâine la ora 14, inclusiv, duminică vor avea acte de identitate. Duminică facem numai eliberări. Sâmbătă 4 iunie, între orele 8 și 14, se preiau cererile și se eliberează actele de identitate pentru persoanele care au depus cereri până în data de 2 iunie inclusiv. Duminică 5 iunie, între orele 8 și 21, se eliberează actele de identitate pentru persoanele care și-au depus cereri până în data de 4 iunie inclusiv. Serviciul deservește atât zălăuanii cât și cetățenii din comune precum Bocșa, Bucium, Coșeiu, Mirșid, Românaș, Șamșud sau Treznea.